Continuăm după amiaza de handbal și continuăm totodată Liga Zimbrilor, etapa a 4-a. Minaur Baia Mare. Ce motiv s-a ținut minutul de reculegere înainte de meci în memoria lui Vasile Maier, fostul secretar al clubului Minaur Baia Mare, care a trecut în neființă, să-i fie țărâna ușoară și handbalul să îl bucure de acolo de unde este. Da, de 9 metri Vujic, Vujovic și Anderson Molino da Silva, Robert Noghi, unul dintre gorgheterii echipei pe pivot. Și jucător de echipă națională totodată, Noghi. Atacul se finalizează cu o aruncare de la 7 metri, probabil pentru o apărare în semicerc, dictează cei doi arbitri acolo și Minaurul încearcă să-și impună punctul de vedere încă din start de meci. Anderson este o adevărată mașină de handbal, iată ce pătrundere și da, picioarele apărătorului din zona lui, cu o importanță simbolică, odată pentru Viorel Maier, cel de care vă spuneam că a plecat la cele veșnice la vârsta de 86 de ani. De pe site-ul clubului extrag câteva informații pe golul lui Anderson, care face 3-1. Viorel Maier a fost președinte, vicepreședinte și secretar general al clubului Handbal Club Minaur Baia Mare în epoca de aur, îți dai seama. Tot astăzi se împlinesc și 6 ani de la trecerea în neființă a lui... Fantastic, formidabil. Nu, eu n-am cum să-mi reamintesc, dar mă rog, te cred pe cuvânt. Eu îmi reamintesc acel meci cu RSS-ul jucat la Moscova cu un avantaj de 6 goluri la pauză. Contra echipei de tineret a celor de la CSM Bacău. Uite că mai avem și astfel de rezultate. Da, de la 7 egal la pauză în Steaua Constanța. Între timp, Vujic punctează pentru Minauri, este 4-2 pentru echipa lui... Pe care de asemenea l-am văzut împreună pe micile ecrane la Pro Arena. Da, distribuțiile ofensive arată mult mai multă coerență. Acum de la Vujovic pentru Anderson Molina da Silva, nicio șansă pentru Șelaru. Se face diferența de la Bordeaux. România a pierdut 76-0, până la urmă n-am reușit să punctăm pe final de meci contra campioanei mondiale în titlu Springboks. Arbitrii sunt Ifrim și Ilisei din Neamț. Pleșa din Vâlcea este observator. Și ca să fie totul până la urmă să fie liniște în sală, a venit nou la un avantaj la un dezavantaj de 2 goluri în față de Minaur. Are de recuperat 2 goluri Turda, însă jocul este departe de a se fi tranșat, zic eu. Minaurul a avut o perioadă bună, dar a și scăpat un pic lucrurile de sub control. Revine însă Anderson, care... Așa. Dar uite ce face Anderson Molino. Aici e operă de artă. La 6-3, la 6-6, dacă ți-amintești. Acum pare iar un moment... Al gazelor. Până la urmă a fost schimbat, a reintrat Vujic în ceea ce înseamnă distribuția ofensivă gândită de Alexandru Sabou. Acum de la Vujic pentru Molino da Silva, frumoasă încrucișarea, chimia dintre cei doi, între Molino da Silva și Vujic. A punctat Vujic pentru 17-14. S-a încercat o angajare a lui Dumitriu. Cristi Ghiță a fost cel care a făcut acest lucru. Iată, revedem combinația mult mai mare de la care Ghiță a lovit letal, așa de aproape. El totuși poate a fost un pic surprins și n-a reușit să cadreze bine aruncarea, lucru pe care îl face Anderson Molina da Silva. Începutul zero. Și este omul cu care a cooperat în cele mai multe dintre cazuri în partida din această după-amiază de duminică. Da, excelent. Astăzi Anderson Molino da Silva, din nou combinație cu Vujic, a obținut din nou. Mai treacă prin chinurile acestei accidentări a lui Vujic și eventualitatea unei ratări de la formația vizitatoare. Da, practic oamenii importanți în ceea ce privește marcarea echipei, nu? Da, ei sunt în ceea ce înseamnă distribuția, dar golurile marcate vin de la Hanțaru și de la Ghiță. Acum Molino își repară greșeala de fază. Întâietatea în partida cu Potaisa. Și vezi echilibrul acesta pe care l-am sesizat încă de la ultimul meci între Minaur și Potaisa. Cel 25 egal se menține, chiar dacă Minaur este în față, dar nu reușește totuși să păstreze o diferență de 4-5 goluri, cum sunt sigur că și-ar fi dorit Alexandru Sabou. Între timp, brazilianul Anderson Molina da Silva este blocat, dar Munchi e necuțit. Noghi a mers în tribună fiind eliminat pentru a treia eliminare. Acum
combinație între Vujovic și Anderson Molina da Silva. Meciul Minaur și Potaisa Turda. Horațiu Gal a simțit momentul bun al echipei sale. Minaur este în inferioritate numerică, are atacul, dar lucrurile par să fie în zona pozitivă pentru Turda. Sunt într-adevăr în zonă pozitivă echipa oaspete. E momentul accidentării lui Vujic. Da, ieșirea lui Vujic din teren a contat și ea. Da, n-a fost 7 metri, a fost numai 9. Anderson pătrunde, este placat acolo, dar nu avea atac asupra porții. Faza nu era iminentă de gol, deci nu se poate da 7 metri aici. Da, și ai văzut, practica accidentală a lui Vujic a venit într-un moment în care acțiuni finalizate cu aruncări la poartă pe meci, de aceea s-a și redus numărul de pase la jocul pasiv de la 6 la 4 și s-a impus arbitrilor ca limita de timp să fie mult mai rapidă pentru a ridica mâna. Gol norocos. Alexandru Sabou a apelat în ceea ce înseamnă ofensivă la cumpănici. Pasa pentru Molino a venit un handbal spectacol oferit de cele două echipe. Îl avem în imagine pe unul dintre cei mai buni oameni ai celor de la Baia Mare, Anderson Molina da Silva, brazilianul. Am văzut și stele remarcabil dragostea băimărenilor pentru handbal de la Vilashvili. S-a vrut pentru Madrigal și obține Madrigal o aruncare de la 9 metri. Aruncarea s-a lovit doar bara transversală, șansă pentru Potaisa să treacă în avantaj de la Vilashvili pentru Hanțâru. Încearcă să pătrundă. Hanțâru a fost eliminat de la Turda. 31-31 egalitate. Și iată, noroc pentru Minaur. Molino da Silva pătrunde și punctează. Popescu a intuit direcția aruncării.